Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou video. A trecut aproape o săptămână de când am mai postat. Suntem în urmă. Și pe lângă asta am și update-e. Am multe update-uri. Aveți făzănii mei în față. Și făzănița acolo. Și fazanul. Hai să mergem și la păsări, pentru că în principal păsările. La păsări avem foarte multă treabă. Păsările vi le filmez. Vreau să vă arăt și puii. Au crescut destul de mari. Foarte împenați. Se vede. Sau că trebuie să mai fie încă 2. Da, uite acolo. 1, acolo. 3. 3 de fapt, da. Să este toți. Gata, e și primul negru. Îi vedeți. Așa. Porumbelul zboară. Se pregătesc ăia ca să facă ouă, uite acolo. Taci. Deci, vreau ca să vă arăt, uite aici se pregătesc ei să facă. Și facă cuibul. Foarte multe bețe și-au cărat. Da, se vede. Câte beți și-au dus. Știți că ei au avut acolo cuibul. Au avut ouăle de fazani. Și au ieșit puii. Chiar vreau să vă zic, au ieșit. Doar un mic dezavantaj. Nu, aici porumbița asta, nu știu de ce stă aici. Chiar vreau să vă verific de aripi. Să văd. Da, se vede că i-a mai crescut penele. Da, uite. Exact acum. Deci fix în momentul ăsta. Uite aici. Uite aici. Uite. Vezi că nu filmez, doar filmez și cu mâna e dificil. Deci se vede? Se vede? De ce are vecinii mei? Eu nu mi-am și porumbei. Uite că se și vede. Iar mi-au înrăcită. Știți că nu putea să zboare. Și nici în coadă nu prea are pene. Se vede că acum mai dau. Nu au nenorocită. Și nici nu zboară. Mare dezavantaj. Băga mea și... A pus acolo niște gălbene și este de la o Kinder să fac acolo, pentru că găseam ouă și pe aici. Și prin grajd, și prin curte, și prin... Da, aici am pus o clocă. Stai, focus! Gardul ăsta de-aia îmi focalizează. Da, uite. Am pus așa unele. Sunt cam murdare. Avem aici un ou de fazan. S-am dus X-ul ăla. A spart un ou. Ia, tot de fazan a fost. I-am pus 4 de fazan. Și unul l-a spart. Am pus 3 ouă de araucana. Araucan, verzi. Nu se vede așa pe filmare. Focus. Așa. Am pus și de Brahma. 2. Da. Să lăsăm în pace. Trebuie să închid aici, pentru că data trecută, când a clocit cealaltă clocă, au intrat o găini acolo și au ouat. Eu am pus cușca asta aici, ați văzut-o din videoul anterior, din videoul trecut. Și așa. Cotem și porumbelul ăsta. De fapt, nu o achiziție. Da. Deci, am aflat un mare lucru despre el. De la persoana de care mi-am luat-o. Da, de fapt, bunicul meu mi-a zis că asta, porumbița asta, așa o să o pun sus, uite aici. Nu ar fi un lahore, ci mai exact rândunele de Saxonia. Seamănă cu lahoreul, doar lahorelul are aici un pic mai gol. Aici sigur a fost atacată de ceva găini. Lahorelul are puțin aici. Stai mă cu capul ăla. Uite așa, are puțin lahoreul și e mai
Și are coada mai în sus. Asta nu poate zbura. Da, hai să vă zic. Deci asta nu poate zbura. Deci zboară, uite așa. Deci dacă o arunc încolo, vede că cade jos. Dar ea de acolo până pe casă nu poate zbura. Așa sunt rândurile astea, cică. Mare dezavantaj am primit de pe ea. Pentru că nu e un Lahore, ci că e o rândunea de Saxonia. Hai să mergem altundeva pentru că avem toți. Ok. Se vede că am dat iarba pe aici și eu am tuns. Am tuns pe aici cu motocoasa. Avem oiți acolo. Da. Așa. Am și iepurașul în grădină. Probabil că vă întrebați, bă, de ce nu fată? Ei bine, să vă zic, a abordat sau, știu că nici nu m-am mai făta. Am dus-o la... Ce dracu e aia? Am dus-o la un prieten și... Să vedeți că nu am mai fătat. Mă întrebați, băi, ce nebun ești că las iepuraga în grădină? Da, bă, o las. Nu mi-e frică. De fapt, o las de mult timp. Mi-am cumpărat și niște zmeuret. Da, și cred că nu o duce bine. Scrieți-mi în comentarii dacă credeți că asta sigur o duce bine. Deci asta o duce bine, dar asta nu. Scrieți-mi în comentarii dacă ce trebuie să fac. Sau poate că voi aveți și o... Că eu sunt la început, nu înțeleg și nici nu știu care e chestia. O să vin să aduc niște porții la oi. Știți că oaia a fost foarte sperioasă și uite, sunt în 2 metri de ea. Se sperie, nu știu de ce. I-am pus un clopot să o aud. Să mergem la lacul nostru. Că avem acolo noutăți. La lac. Șambarambabam. Avem peștișori. Avem peștișori. Vino aici. A scăzut apa foarte mult. Dar ce că oaia bea de aici. Ok, avem aici cărășei. Sunt 2 la număr. Am primit 3 de la un abonat. Și, vai, unul a murit pe drum. Pentru că i-am transportat într-o sticlă. Și avem unul acolo mai mic. Fix acolo. Mamă, și eu mor. Molul pulii pe aici. Da, ați văzut pești. Și am găsit un șarpe. Este șarpe aici. Uite-l, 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 uite-l. Deci nu știu dacă se vede. Uite-l, se vede. Uite acolo, uite acolo. Să-mi bag ăla. Uite-l, se vede? Uite-l, bă, să-mi bag. Mamă, are albastru pe spate. Și pun piciorul pe el. Asta a trecut la vecinul. Băga mea și pixul. A trecut la vecinul, mă. Și nu se vede nici pe partea cealaltă de gardă. Nu se mai vede. Hai să mergem jos. Deci a fost un șarpe. A dat deja, au dat deja șerpii. Bine, a dat de mult, dar ăsta e al 3-lea șarpe. Chiar am fost într-o zi pe câmp și nu aveam telefonul, că făceam un video. Că l-am găsit, am găsit o viperă. Cam cât brațul meu de mare. Mare! Avea un vui pe cap, nu să mă mint, era mare. Și iau și niște ceapă. Am găsit-o foarte mare era. De acolo e brașul. Nu mai fată, dar eu las în grădină. Pleacă, bă, hai! Da, e plin de făină, pentru că acolo cade făină. O se vede. Și oaia stă tot pe aici, că știe că trebuie să-i aduc porție.
Da, trebuie să-i aduc porției imediat. Deci am pești, am mai pus o clocă și mergem să vă arăt altceva mișto. Uite, gata, uite-l, uite-l, e mascul acolo și femeia e acolo. V-am zis că vor să plăcească. Și aici după ușă în garaj, am eu saci ăștia în care afumăm carne. Deci, numai în afară de ăsta și ăsta, sunt coceni. Aici e saci liberi, goli. Și în restul este rumeguș, se vede. Ăsta iarăși este rumeguș. Ăsta nu știu ce e, tot rumegușe. Și uite aici am avut-o aruncată, o lădiță. Și găinuța pitică au luat aici. Și vreau să vă arăt. Uite așa. Sunt ouăle adică infertile. Pentru că nu are cocoș. Dar când o să cadă clocă, ia să de aer aici. Când o să cadă clocă, om să-i schimb ouăle sau poate îi aduc tot de găinuță mii de flori cum e a mea. Sau de găină pur și simplu, sau fazan, ouă de fazan, nu știu. Porumbei ăștia tot pe ouă sunt. Am verificat ouăle și sunt fertile. Au pui în el. În ouă sunt pui, deci, uite-mă, gașca veselă. Da, nu e focuscată. Ați văzut? Uite și porumbelul ăsta de aici. Deci, vreau să vă arăt că eu l-arunc în aer, uite. El zboară, dar cade așa, rău. Uite, deci vedeți? Cum cade. Așa. Călțătură nasoală. Focus! Exact, deci îl arunc. El zboară. Fiindcă cred că are lipsă de calciu. I-am băgat calciu cu siringa. Dar nimica milă de porumbița asta. Pentru că, ați văzut ce are la aripa? Până mea și pixul. Am să bag asta la editare. Nu să editez. Uite, deci fix aripa asta e gata. Nu mai trebuie ori să dau. Trebuie să o închid. Să nu mai prindă vecinii. Pentru că vă gândiți, bă, cum naiba să urcați acolo dacă ea nu poate să zboare? Hai să vă arăt imediat. Scara asta a fost aici. Cumva gen așa. Pic mai așa. Sau pe ușă. Așa. Gen așa. Și ea a urcat pe trepte și pac a sărit peste. S-a dus cu brăjă la vecinul. Vecinul mi-a prins-o. Ea a jumuit câteva aripi. Da, aia îmi pare rău de ea. Că le-am luat-o de la persoană, de la un abonat dintre voi. Putea să zboare. Și mi-a zis că e femeie. Mi-a zis că e mascul. Doar că este femeie. Și vă gândiți unde naiba e curcanul ăla. Curcanul nu mai e. Acolo au luat, eu le-am aruncat ouăle. Curcanul, văzând că nu vrea să se împerecheze, a abandonat-o, deci nu s-a mai împerecheat. A umblat ca să se împerecheze cu cea de rândunia de Saxonia. Mi zice, sau mai bine Lahore, pentru că seamănă un Lahore și este un Lahore. Deci, nu am ce să fac, mega fail. Mega fail. Am lucrat să fiu un Lahore, dar e rândunia de Saxonia. Trebuie să repar acoperișul ăsta pentru că curge apă. Nu știu cât de tare.